Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Uneori, o călătorie nu este doar o călătorie fizică, ci un pas emoțional către un viitor comun. Exact asta s-a întâmplat când Halil Ibrahim a decis să viziteze orașul natal al lui Zlatirkoglu. Departe de lumina reflectoarelor și de platourile de filmare, această vizită a fost o imersiune în originile femeii care i-a cucerit inima. Un weekend plin de emoții, priviri semnificative și cuvinte care marchează un înainte și un după în orice relație. Încă din primul moment, familia lui Zlatirkoglu l-a primit pe Halil Ibrahim cu brațele deschise. La ușa casei familiei, printre îmbrățișori calde și zâmbete sincere, actorul a simțit că trece nu doar un prag fizic, ci și unul emoțional. Florile pe care le-a adus pentru mama lui Zlatirkoglu nu au fost doar un gest de curtoazie, ci un simbol al respectului și intenției pure. Simplitatea și umilința sa i-au făcut pe toți să se simtă confortabil în prezența sa. De-a lungul după amiezii, Halil Ibrahim a depășit formalitățile. A vorbit cu tatălui Zlatirkoglu despre valorile sale, despre copilăria sa, despre visele sale. A împărtășit anecdote din propria familie și a ascultat cu interes fiecare poveste relatată despre copilăria lui Zlatirkoglu. Acolo, printre râsete și amintiri, a început să construiască o punte mai puternică între două lumi care erau deja destinate să se unească. Dar cel mai emoționant moment al zilei a venit în timpul cinei în familie. În mijlocul foșnetului tacâmurilor și al mirosului de mâncare gătită acasă, mama lui Zlatirkoglu a adus o cutie cu fotografii. Văzând imaginile unei tinere Zlatirkoglu îmbrăcate ca o prințesă sau jucându-se în grădină, ochii lui Halil Ibrahim au început să strălucească. Nu s-a putut abține să nu vadă în acele fotografii dulceața și hotărârea pe care le admira atât de mult la Zlatirkoglu de astăzi. Lacrimile care i-au umplut ochii nu au trecut neobservate de familie. Departe de a fi inconfortabile, au fost profund emoționante. Pentru că nu erau lacrimi de nostalgie, ci de iubire, de recunoaștere, de înțelegere a originii femeii pe care o iubește și de a simți, pentru prima dată, că face parte din acea călătorie care a făcut-o ceea ce este. Când unul dintre unchii lui Zlatirkoglu și-a pus mâna pe umărul lui Halil Ibrahim și a spus: "Fiica noastră este în mâinile tale", o tăcere solemnă s-a așternut în cameră. Aceste cuvinte, pe cât de simple pe atât de puternice, au marcat momentul în care toată lumea a înțeles că aceasta nu mai era doar o curtare. A fost un angajament tacit, o responsabilitate acceptată din toată inima. Conversația cu mama Zlatirkoglu a fost deosebit de semnificativă. Ea, care menținuse întotdeauna o distanță protectoare, a fost deschisă, curioasă, chiar entuziasmată. 50 a întrebat despre intențiile sale, despre valorile sale, iar Halil Ibrahim a răspuns cu o franchețe care nu a lăsat loc de îndoială. A vorbit despre dragoste ca despre ceva ce trebuie cultivat în fiecare zi, nu cu gesturi mărețe, ci cu acțiuni mici, consecvente. Halil Ibrahim a mers chiar atât de departe încât a doua zi a ajutat în bucătărie, culegând lămâi din grădină și pregătind micul dejun cu bunicul Zlatirkoglu. Acest gest simplu a fost, pentru toată lumea, o dovadă în plus că el era acolo nu doar pentru ea, ci pentru tot ceea ce reprezenta ea, povestea ei, rădăcinile ei, familia ei. Bunica, râzând, i-a spus că acum era unul dintre membrii familiei. După micul dejun, Zlatirkoglu l-a dus pe Halil Ibrahim la vechea lui școală și în parcul unde ea se juca în copilărie. Au mers mână în mână, vorbind încet, împărtășind amintiri. În timpul acelei plimbări, s-a simțit o conexiune diferită, o profunzime care poate fi atinsă doar atunci când dragostea transcende superficialul. Acolo, Halil Ibrahim i-a spus că, văzând-o în acel cadru, l-a făcut să se simtă și mai îndrăgostit.
La întoarcerea acasă pentru a-și lua rămas bun, familia a pregătit o mică ceremonie improvizată cu dulciuri tradiționale și muzică. Mama lui Slatircoglu l-a îmbrățișat pe Halil Ibrahim cu o tandrețe care i-a mișcat chiar și pe vecini. Nu a fost nevoie de discursuri, totul a fost spus cu gesturi, priviri, tăceri împărtășite. Înapoi la Istanbul, Halil Ibrahim le-a mărturisit prietenilor săi că nu se simțise niciodată atât de binevenit. Am simțit căldura unei familii adevărate, a spus el. Nu a fost doar o frază frumoasă, a fost chintesența unui weekend care i-a schimbat perspectiva. Acum o înțelegea mai bine pe Slatircoglu, caracterul ei, sensibilitatea ei. Și o iubea și mai mult pentru tot ceea ce descoperise. Fanii, aflând de vizită, au reacționat rapid. Rețelele de socializare au fost pline de mesaje precum "asta deja miroase a nuntă" și "Halil Ibrahim este ginerele visurilor". Unii chiar au început să distribuie montaje despre cum ar putea arăta viitoarea lor ceremonie. Dar dincolo de speculații, toată lumea a fost de acord că această călătorie a fost un pas curajos și sincer. Cei apropiați ai cuplului spun că Slatircoglu a părut profund mișcată pe tot parcursul călătoriei. Văzând-o înconjurată de cei dragi, cu Halil Ibrahim alături, i-a dat o pace pe care nu o mai simțise de mult timp. Nu doar își prezenta iubitul, dezvăluia o parte esențială din ea însăși. Și Halil Ibrahim a îmbrățișat-o cu toate nuanțele ei. Acum, că Halil Ibrahim a aflat despre lumea intimă a lui Slatircoglu, relația lor a căpătat un nou nivel de profunzime. Nu mai este doar o legătură între îndrăgostiți, ci o istorie comună ancorată în valorile familiale, respect și entuziasmul de a construi ceva durabil. Pașii spre altar par mai puțin nesiguri, mai naturali. Următoarele săptămâni vor fi decisive, conform rapoartelor. Dar dincolo de date și anunțuri oficiale, important este că inima lui Halil Ibrahim a fost deja acceptată în familia lui Slatircoglu. Și acest tip de acceptare nu poate fi cumpărat sau improvizat. Se câștigă cu adevăr, prezență și respect. Mi spun că dragostea se arată cu flori, bijuterii sau cuvinte frumoase. Dar există și cei care înțeleg că dragostea adevărată se manifestă în gesturi la fel de puternice precum întâlnirea cu o familie, privirea pe albume vechi și plânsul sincer. Halil Ibrahim aparține celui de-al doilea grup. Această călătorie nu a fost doar o altă vizită. A fost un pact tăcut între două lumi care acum se îmbrățișează. Și deși presa va vorbi despre o logodnă, o nuntă sau zvonuri, adevărul este că în acea casă, în acel weekend, s-a născut ceva mai puternic. Un sentiment de apartenență. Pascali